Bună seara, vă salut pe toți. Revin cu un nou video, de data asta diferit. Filmăm porumbei seara. Fiecare la locurile lor. Așa putem să-i filmăm mai bine. Aici sunt pui nezburați, tardivi, le putem zice, chiar dacă nu e așa, alții la o pană, dar cum au stat acasă, îți mai odiniți și au năpârlit bine. Tardivii îs ăsta, că e din zburători, masculul ăsta o să intre la matcă și pui cade acolo. Una mi-a luat ouliu, una am dat-o cadou și una am eliminat-o din tardivi. După cum am spus video precedent, ăștia o să zbor la anul la natural, pentru că părerea mea n-are rost să-i mai separ, pentru că au aici intrarea lor, le pun o trapă și mai bine. 6-7 perechi. Acum nu știu când o să iau separele jos, vedeți că sunt masculi, o să se bată pe boxă. Asta e nepoată din Gentleman, foarte frumoasă. Ăștia doi frați de cuib, din masculul de la Lemnaru, Cristian din Olt, fiul din 2 campioni naționali, palmaresa speed, viteză, iar mama zburată la București. Cei doi pui de la Voivoianu Bogdan, dintr-o femeie de-a mea de la București, o fost la el, și un mascul dintr-un bun reproducător. Ce-i baiu? Da. Ce-i baiu? Zrăi amândoi. Ce-i baiu? Da. Ce-i baiu? I-am dat drumul și ieri, ieri i-am dat drumul. A fost uliu, șoimul i-a fugărit. De masculul din cea mai bună reproducătoare a mea, cu mascul de la Riciu Cătălin. Ce-i baiu? Ce alt mascul frumos. Pui ăștia ținuți. Asta e femeile de la Buciu Florin. Pui ăștia ținuți fără medicamente și încă nu-s vaccinați. Și asta e tot de la Buciu Florin. Urmează să fie vaccinați și atâta. După cum am spus, nu o să tratez anul ăsta porumbei, nici matca, nici zburătorii. Să mergem la masculi. Aici avem doar tineri și 4 maturi. Tânăr, pescăruș. Despre ei n-am ce să zic, pentru că încă n-au zburat. Au zburat toți la o etapă cu Bistrița. O etapă foarte. Asta e un pui din zburători. Asta iarăși nepot la Gentleman. Gut. Asta e fiul dintr-un porumbel de la Gianni Urdă, care urmăresc canalul cunosc. Flora Angels cu Van Loon. Asta e frate cu pescărușul. Majoritatea la ultima pană, au aruncat. Mascul. Frate cu ăsta. Șaliul. Se prezintă bine, super bine. Toți. Asta e mascul de anul o să aibă 2 ani. Anul ăsta a avut din 8 angajări 7 clasări. La a doua etapă de viteză a pierdut locul 1 pe lansare
cu Bistrița, cu Reghin, cu Mureș, din 4500 de porumbei. Nu a vrut să intre. Este fiul din cel mai bun producător al meu, de la Alin Forfută. Se trage din porumbei lui Zvorianu Bogdan. Mi-au reprodus cu 3 femele, care au zburat bine deja. Și mai am o puică de anul ăsta cu a 4-a femelă. Și un nepot din maratonistul meu bătrân, zbura 5 ani la mine. Am 2 frați, asta și încă o femelă. Și aici mai am sus 2 frați de cuib. Are deja, merg pe al 2-lea an. Da, are zburate 3 fonduri și au clasat numai 1. A venit. A fost foarte greu. Să mergem puțin la femele. Și va eu. Aici am 15 femele tinere și 3 mature. Cuca. Și asta nepoată din Gentleman. Asta e fică din cel mai bun reproducător. Tare sperioasă. Asta e fică din maratonistul bătrân, pus în pereche cu semisoră cu femela asta și cola cu 7 clasări. Locul 2 Fond Tineret pe județul Mureș, locul 17 provincial. Și am pierdut-o la 4-a etapă. A 3-a probabil o luat-o Uliu, că nu avea voie să greșească. Are un puf la ochi, cam așa cu tărcata, e masculul de la Gianni Urdă. Ce faci, păpușă? Aici urmează să modific, să iau odinitorile jos și să pun, să fac eu odinitori tip fagure, rastele, pentru că se bat și cad acolo jos și nu-mi place. Și fac un pic mai mare, un fel de boxe pentru femele, ca să le pot închide eventual dacă se împerechează la anul. Cam atâta. Aici jos fac fecalele. Așa. Aerisirile sunt închise jos. Doar sus e deschis. Cam atâta. Acest video nu mai am un minut de filmat și deja se bat. Nu uitați, dați un like, un comentariu și abonați-vă la acest canal pentru a face 1000 de abonați. După cum am spus, am să dau un porumbel cadou când facem 700. Facem o tombolă sau ceva de genul. Vedem. Grit zilnic, pun proaspăt. Aici, mut de la femele la masculi. Plus gritul de la găleată în rănitoare. O seară bună și numai bine.